nicio clipă. Bine, fetele! Și tu dacă simți așa, Vino în gașca mea. Avem și acolo la masă ceva? Nu? Nu dansezi? Nu te lasă prietenul? A zis că te încearcă. E tata? Eu am crezut că e prietenul meu, ce bine arată. Atunci e prietenul și tu te la dans. Dacă e tată, nu poate să fie prieten? A, da, așa e și la mine în familie. Haideți la dans, sigur că da. tot ce vrea. Bine, bine? Dacă lângă Prietenul tata, tu nu dansezi? de mâine Las-o încolo de bere, că vei și mai târziu. Mamă, mănâncă încălcăi, până beau berea. mea, Hai să dansăm! Sunte la telefon, vorbeai în joc cât de-ai călător. Dar Sărim și cântăm și dăm din palme, da? Ok! eram cu toții sus și petreceam. gașca mea nu poate să stea liniștită nici o clipă. Hai și tu dacă simți Super, super, super bine! Felicitări, fetă! Și câțiva băieți!